ta noastră din Elite League 2023-2024 în această competiție de pregătire. Sunt pe Digi Sport 2, a început la ora 17, un duel din prenale Euro 2024, Kazakhstan-Finlanda, tot acolo la 19 este Lituania-Muntenegru. Un șut de la distanță și o intervenție foarte bună a lui Robert Popa, ce bombă! Prima intervenție din această partidă pentru capitanul lungul acestei partide și cu ceea ce se petrece în meciurile din prenale Euro 2024. Spuneam că pe Digi Sport 2 este Kazakhstan-Finlanda. Deocamdată remiză fără goluri în partida respectivă, pasă pentru Atanas Trică, din nou lasă bine avantaj Iulian Cărin, este lansat în partea stângă Andres Schweitz, Schweitz păstrează mingea, caută și găsește poarta, prinde însă Martin Hrubi, este prima acțiune ofensivă a tricolorilor din această partidă. Atanas Trică luptă pentru balon, Atanas Trică, cel care a început ca titular sezonul în Superligă, a fost în primul 11 al Universității Craiova în meciul din deplasare cu Dinamo, câștigat de Olten cu 2-0. O pasă bună a lui Sheen și centrare pentru Shippo, Robert Popa! Extraordinar! Slocic nu-l poate învinge pe Robert Popa dintr-o poziție foarte bună. A luat decizia corectă centralul argeșan. Lovitura liberă executată de Iuliș, recentrează Cadveț, Robert Popa! Evită gol la reluarea lui Crici Falușii, Robert Popa în mod clar cel mai bun portar, cel mai bun. O altă perspectivă asupra lucrurilor, lovitură liberă pentru Cehia. Mincea ajunge totuși în bandă, Iambor, vine centrarea lui fundașului dreapta Hoduș, oh, din nou ocazie, din nou minge pe spațiul porții noastre. Prinde Robert Popa, Slončík, pare a fi jucător din lotul cehilor, el încă are 18 ani, joacă la Trinity Žilin, acest Tom Slončík. Bănuim că unii dintre jucătorii cehilor sunt, dacă nu sunt deja antamați de echipe importante din campionate tari, atunci sunt monitorizați. Slončík, din nou! Tom Slončík, din nou însă Robert Popa, care face un meci mare, arată o siguranță, iar Musi a avut 5 goluri înscrise pentru echipa ieșeană, acum este împrumutat de FCSB la Petrolul și a început foarte bine campionatul, are deja 2 goluri marcate, un nou atac al cehilor cu o pasă pentru finalizarea lui Sheen, Kubr, Sheen, Iamor, Cadleț, Iambor, Sheen, Kubr, Iambor, Crici Farușii, Iambor până la Adam Cadleț, să nu cumva să caute din nou poarta, asta face Adam Cadleț, trimite însă pe lângă. Suntem în ultimul sfert de oră al primei reprize, România, Cehia, Ciuciulete, pas acum către Musi, căruia iese preluarea, se vede că este un jucător tehnic, Silaghi nu poate obține nimic acolo, Sheen, Slončík, atenție la acțiunea lui Iuliș, Iuliș frânează, a încercat, cred, să trimită pentru Ship. Robert Popa este foarte atent, se joacă într-un ritm bun din Târgoviște. Recuperează cehii aici, mingea trimisă direct afară de Petr Hoduș. Așteptăm ca echipa lui Costin Curela să dezvolte mai multe acțiuni în pozițională. Șut și este gol! Gol! Eduard Rada Slavescu! Această informație e practic minutul pierdut în urma acelei pauze de hidratare. Centrare la colțul scurt, balonul de gajare Atanas Trică. Vine execuția lui Iambor pe lângă poartă. Totuși, se pare că a fost până la urmă cel care așure lui Pavel Șuștr pentru startul acestei reprize. Secunde, nicio schimbare în echipa României, formația care conduce în Germania. Ultimele patru rezultate ale României au fost reprezentate de un eșec la limită cu Italia, un succes cu Polonia, o remiză cu Portugalia și un eșec la scor cu Norvegia. Cu Norvegia a fost 0-4. Avansează acum Cadleț, care a avut prima ocazie acestei partide cu un șut de la distanță. Continuarea lui Iuli și a încercat în careu Grigar. Kubr către Iambor. Cadleț.
Iuliș. Iuliș demarează bine aproape de fiecare dată. Atenție aici la Grigar. Șut în blocaj, încă un șut al altui jucător intrat la pauză. Fila trimis balonul pe lângă poartă. Lovit Mircea Reding, nu avea lotul conturat. La momentul respectiv a surprins faptul că Reding a folosit doi jucători eligibili pentru Național de Tineret în primul 11, pe lângă Cristian Mihai fiind desigur și Rareș Pop. Ciuciulete de la distanță, peste poartă, Aurelian Ciuciulete. Rolul Musi însă cu două goluri înscrise. S-ar putea ca Doru Andrei să execute această lovitură liberă. A intrat extrem de motivat pe teren. Musi a plecat de acolo, de lângă minge. Doru Andrei, șut și gol! Impact imediat. Doru Andrei își face apariția pe teren. Scoate o lovitură liberă și înscrie super din lovitură liberă. România, Cehia, 2-0, minutul 66. Imediat a știut ce vrea să facă Doru Andrei. Imediat după ce a fluierat arbitrul lovitură liberă, a știut că vrea să execute. Cine știe, a simțit că va marca. Minute, selecționerul Cehiei, dar în același timp și să... cred să trezească puțin echipa. Mașec centrează și este mare ocazie. Șutează pe lângă poartă. Farca